Un mare necredincios nu credea că există rai și iad. Dimpotrivă, prigonea pe cei credincioși, pentru că în satul lui avea o funcție oarecare și spunea tuturor: eu sunt Dumnezeu, eu tai și spânzur aici, eu fac ce vreau cu voi. Își prigonea mai ales soția pe care o oprea să se ducă la biserică, o înjura, o da necuratului, o îngrozea cu fel de fel de vorbe urâte și cu răutatea lui. Femeia nu mai știa ce să facă. Făcuse și ea rugăciuni, plătise pe la bisericii, dar nu se schimba nimic. Biata femeie își pierduse nădejdea de a-l vedea și pe el un om liniștit vreodată. Într-o zi, nemaiputând de tulburare, plină de supărare, se duce la preotul satului și spune necazul. Preotul a îndemnat-o la rugăciune spunându-i: nu te deznădăjdui, mergi și ai încredere în Dumnezeu, roagă-te și mă voi ruga și eu, că Dumnezeu poate să facă din uscat verde și să-l schimbe dintr-o odată încât ai să te miri de el dacă vei avea credință tare. Femeia s-a dus acasă și cu lacrimi fierbinți a început să facă rugăciuni, metanii, milostenii și cu lacrimi se ruga lui Dumnezeu să-i se îndrept bărbatul. Nu a trecut mult și, odată după rugăciunile acestea fierbinți, pe la miezul nopții se trezește biata femeie speriată de răcnetele lui, căci țipa ca o fiară sălbatică. El avea o vedenie înfricoșată. Se rostogol și căzu jos din pat, rămânând nemișcat în mijlocul camerei. Soția lui, când l-a văzut, a crezut că a murit. A aprins repede lumânarea și a vrut să iasă afară și să strige la vecini să o ajute. Când s-a uitat la el, a văzut că deschisese ochii și, întrebându-le ce i s-a întâmplat, nu a căpătat niciun răspuns. După ce s-a ridicat de jos, acesta s-a așezat pe marginea patului și, cu o voce stinsă, și-a întrebat soția: femeie, unde te închini tu? Așa de sălbatec era că nu știa nici în ce parte să se închine. După ce îi arătă icoanele la răsărit, el mai întrebă: ce rugăciuni zici tu, femeie? Învață-mă și pe mine. Te învăț eu pe urmă, dar acum citește aici. I-a dat cartea și a citit și el Tatăl nostru, că nu-l știa, a făcut semnul Sfintei Cruci și apoi a început să povestească ce visase spunând: m-am pomenit că au venit la mine doi diavoli înalți de câte 2 metri cu coarne și coadă, cu păr pe ei și negri cum e smoala. Le ieșeau făpăi de foc din gură și din ochi și aveau priviri îngrozitoare. M-au luat cu sila între ei și m-au dus înaintea Domnului Hristos, care era într-o lumină cerească, pe un scaun strălucitor și înconjurat de o mulțime de îngeri ce cântau cântări de slavă. Atunci acei demoni urâți au zis: dreptule judecător, dă-ne nouă pe acest păcătos că tu îl hrănești, îl miluiești din toate bunătățile tale, iar el toată viața lui numai nouă ne-a slujit, dă-ne nouă. Atunci Domnul Hristos a zis: da, ticălosul, eu i-a dat minte să înțeleagă ce e bine și ce e rău, dar el și-a ales partea cea rea. Eu i-am dat mădulare ca să le întrebuințeze spre fapte bune, iar el și-a cheltuit timpul numai în răutăți spre bucuria voastră. De aceea luați-le de aici și aruncați-le în marea cea clocotită cu smoală. Atunci acei înfricoșați demoni m-au luat cu ei și în câteva clipe am ajuns într-un loc trist, părăsit, fără aer și verdeață, unde am văzut o mare fără sfârșit care clocotea cu lumenia, cum clocotește cafeaua cea neagră la foc, așa era smoala aceea, iar lumea țipa cât putea. Atunci acei demoni au vrut să mă arunce și pe mine și m-au luat unul de mâini și altul de picioare. Eu am început să țip și în momentul acela am sărit în mijlocul casei unde m-am trezit. Abia așteptat să se facă ziua și dimineață s-a dus la preotul satului și s-a spovedit spunându-i visul acesta, iar preotul l-a rugat să spună dacă vrea toate acestea în biserică duminica ce urma ca să audă toată lumea. Toată lumea l-a ascultat uimită și cu lacrimi în ochi, pentru că nimeni nu-l văzuse niciodată în biserică și îl știau cât e de pornit împotriva lui Dumnezeu. Iată ce face Dumnezeu prin puterea rugăciunii. Acest om trăiește și spune cu gură de foc la toți, iar cei care îl cunoșteau cum era, când se întâlnesc cu ei, îi spun: ce mă, te-ai pocăit? Dar el le răspunde: dacă ați vedea și voi ce am văzut eu, n-ați mai zice nimic, ați plânge și v-ați pocăi și voi, dar vai de voi că nu știți ce vă așteaptă. Acum el este primul la biserică, plânge și spune la toată lumea, și acestea, iată, dintr-un vis.